Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Clash Royale. Astăzi nu o să mai dăm meciuri, o să rămânem în Challenger. Când o să ne scade o să dăm meciuri. Da, nu uitați să dați un like, ăsta e prietenul meu Diobi, e un prieten de-al meu. Și da, o să jucăm la Quick Match. Și dacă vedeți pe aici ceva, e o surpriză. Nu o să vă zic încă ce, dar da. Ok. Hai să dăm un quick match. Dăm câteva meciuri, că și așa n-am mai postat de mult și ar trebui să postez ceva. Și apropo, ăsta e deck-ul meu. Dacă mi se dă, ăsta e deck-ul meu, ca că vreți să puneți pauză și luați-l. Ok? Ok. Quick match. Hai să vedem cu ce player ne dăm. Ok. Good luck. Ok. Nu știu de ce level-ul avem. La de 10. O să pun medalul. No. Nu, prins cum îți în sac. Nu ne-a prins. Ok. Și ca să știți că n-am băgat bani în joc, este insuportabil să bagi bani în joc și na. În plus că lumea nu prea se mai joacă. Ok. Ia grijă de unui barbarian acolo. Goblinii mei, măcar să facă ceva goblinii mei. Hai, mă duc eu cu balonul acum. Ok. Opa. Ok. Am pus și mega uca. N-am ce să fac. Ok. Ajută-mă spre mine, vere, bă, fă-mă ceva. Da. RIP execuționar 2020-2020. Am înțeles. Ole să sparg tot. Oleu. Asta e bugăm. Nu spargeți. Mi-a dat iubi. Nice. O să fac la level 12 această carte. E destul de bun, dacă mă întrebați. Adică am de level 11.
execuționer de 10 și execuționerul de super bun. E bun și pentru mine o horse, ok. Am înțeles. Hai să jucăm cu alt deck. Jucăm cu ăsta. Hai să încercăm să... Sau nu, rămân la deck-ul meu principal. Hai să vedem. Nu știu. Good luck. Ok, de data asta văd că au ambii level 9. Ce ar trebui de acum? Ok. Nu știu dacă o să funcționeze, dar hai. Măcar 200. Ok. Ok. Fuck. Bă, are cartea de 10 că funcționează. Ok, mi-am pus cartea mea favorită în deck. Păcat că n-avem și un rage. Ok, i-am luat primul turn. Hai să vedem. Bă, crezi că eu am ăsta de 10. Poate că l-are și pe Moroșanu. Bă, ce spune că l-ai pe Moroșanu? Bă, Moroșanu, știu că ai un trigger. Așa. Nice. Nice. Damn easy. Google. Blade. De câte minute filmăm? 8 minute. Ok. Îmi dau butonul de carte. Bă, băieți, mai dăm un match și încheiem și noi episodul. Mi-ar trebui să postez neapărat, că n-am mai postat de ceva timp. Ok. Da. Păi sunt propriile, să nu ce știu. Aoleu, mare și execuționerul. Cartea mea preferată din joc. Da, mizi. Wow.
Mamă, bombărul ăla-i bate. Bombărul ăla-i bate. Yo! Așa. Așa. Un hit. Asta e. Ok, nu o să pun nimic până nu pune ceva. Aș pune execuționerul ca să fac combinație. Balonul și execuționerul. Numai că am balonul de 8 și n-am. Parcă vezi că pune mare mega. Mare mega ce pune. Acum ți-am zis. Mare mega ce pune. Mega. Deci să fie ultimul meci. Și v-am zis să vă pregătesc ceva, nu știu dacă să vă uimească, dar da. 1, 2, 3, BAM! Îmi place cum cade mega-ul măcar. Ok, băieți. Ok. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dacă vreți să mă susțineți, lăsați un like, un subscribe, că apăsați pe clopoțel în caz că vreți să știți că mai fac episoade și asta e. Hai, vă las, vă pup, pa, pa!